Doamnelor, domnilor, suntem în șantierul a ceea ce se va numi un altfel de spital. În curând o să avem un altfel de spital aici la Alba Iulia. Alături de mine este un părinte și fondatorul acestui centru, domnul Sebastian Onac. Bine v-am găsit! Terapie ocupațională, logopedie, integrare senzorială, psihologie clinică, psihoterapie. Bineînțeles, pentru copilul mic, dacă prezența părintelui este un suport, atunci poate participa. Practic, cam în 2 săptămâni, tot ceea ce vedeți aici va fi gata la gri. Am început lucrările din partea din spate, de la rampă. Urmează ca să venim înspre partea din spate a clădirii. Suntem la nivelul al 3-lea al corpului de terapie, împreună cu Horea Shadi, șeful de șantier, și Daniela Costea, managerul de proiect. Acum turnăm șapele. Aici sunt cabinetele medicale, sală de tratament, din nou cabinet medical. Tot ceea ce observați la acest moment pe zona de parter este finalizat la gri. Pe zona de hidroterapie avem 3 bazine, unul cu apă dulce, unul cu apă sărată și un canal de educare-reeducare a mersului. Bun. Tot ceea ce înseamnă instalațiile pentru funcționarea bazinelor de hidroterapie, la acest moment sunt gata. Sunt 3 bazine de hidroterapie și un bazin compensator. Aici este uzina prin care creăm agentul termic. Cu pompe de căldură și panouri termodinamice. Este un sistem recent adus în România. Este mult mai eficient decât cel cu panouri solare. Nu intru foarte mult în amănunte, dar este vorba de principiul frigiderului întors. Aici avem o uzină de tratare a aerului, practic un dezumidificator cu elemente pe bază de titan, deoarece avem atmosferă sărată, aduce și un aport de aer proaspăt. E foarte interesant, ați găsit o mulțime de soluții inteligente pentru acest loc. Niciodată singur. Niciodată e singur. foarte important. Cred că asta ar fi deviza vieții mele, cel puțin în ultimii 10 ani. Poate că toți am avut în viață momente în care ne-am crezut cei mai deștepți. Nu, niciodată singur. Întotdeauna, decizia este a mea. Dar după ce m-am conciliat cu absolut tot ceea ce înseamnă oameni care știu ceea ce fac. Oricum, țin să apreciez și cred că și cei care ne urmăresc cunoștințele dumneavoastră în ceea ce privește această construcțiile în general. Parcă ați fi inginerul acestei clădiri. Nu prea cred în dacă vrei poți, că nu întotdeauna iese. Dar când nu ai de ales, faci. Asta ne caracterizează pe noi și eu cred că foarte mulți oameni pierd proiecte de viață pentru că au de ales. Noi n-am avut de ales. La noi nu exista varianta B. Și atunci ne-am dus pe varianta A de câte ori. Atâta încerci până reușești. Și atunci înveți și un limbaj tehnic. Și iată că avem un loc, un altfel de spital cu servicii de calitate, dar care este și un spital verde, o clădire verde. Da, e vorba de pompele de căldură cu panouri termodinamice pentru încălzirea apei. Și suntem în discuție acum cu o companie la nivel național să ne ajute cu panourile fotovoltaice care să asigure energia necesară panourilor termodinamice cu pompe de căldură. De asemenea, tot ceea ce înseamnă termoizolarea clădirii, este vorba de Itong de 40 și mai venim cu încă un strat de polistiren extrudat de 10, iar geamurile sunt triplu strat. Aia înseamnă că fiecare geam are 2 camere de aer. În condițiile de astăzi, mai ales văzând ce se întâmplă, este foarte important. Nu zic că reușești întotdeauna să faci o clădire verde, dar să faci maximul, pentru că absolut fiecare leu sau euro, ce-o fi pe viitor, îl investești acum în sisteme pentru energie verde, cu siguranță se va multiplica. Pentru că riscul este foarte simplu. Poți să construiești un colos și să nu-l poți susține energetic. Deci iată că este la toate aceste lucruri faceți ceva de calitate, un lucru bun cu întotdeauna asta încercăm. Pot fi 1000 de centre în țară. Totul este spirit. Depinde cât de mult îți pasă și în ce direcție îți pasă.